Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicul Analban. Răspund la o întrebare foarte simplă pusă de unul din urmăritorii mei frecvenți, care spune cam așa: ce facem în perioada 1-5 iulie la vița de vie? Omul vrea să fie informat ce face el acum. Noi suntem în 6 iulie acum și vreau să răspund pentru că mi-am dat seama că întrebarea este foarte corectă și foarte punctuală. Multe persoane vin cu această întrebare, dar nu o pun pe canal. Dar sunt convins că întrebarea o are foarte multe persoane la dispoziție și au nevoie de răspunsul ăsta. Și ce facem noi în perioada asta? Prima dată intrăm în vița de vie în cultură și facem o inspecție. Ce urmărim noi prin inspecția asta? Urmărim să vedem dacă frunzele sunt corecte, sunt curate, nu sunt înțepate, nu sunt pătate și strugurii la fel. Ne uităm la frunze în ansamblu, așa în mare, ne uităm așa de la distanță să vedem dacă frunzele nu sunt gofrate, nu sunt strânse în exterior sau către interior, dacă nu avem gale pe frunze, acele gale ca negi, care se formează ca niște negi, nu avem gale și invers în partea inferioară a frunzei, avem de-a face cu două tipuri de gale, gală care crește, deci negi care cresc deasupra frunzei și negi care cresc în partea inferioară a frunzei. Avem de-a face cu două insecte, doi dăunători. Când avem gale formate în sus, de deasupra frunzei, asta înseamnă că avem de-a face cu păianjenul galicol. Iar dacă avem gala formată în jos, adică înțepată de sus în jos, înseamnă că avem de-a face cu filoxera. Este o insectă mult mai dăunătoare decât păianjenul galicol și care se instalează inițial în zona asta de viță de vie, adică în partea aeriană, după care se duce la rădăcină, mănâncă rădăcina, infestează solul. În situația asta desființăm butucul de vie complet și nu mai plantăm vițe de vie nobilă nealtoită. Asta e lege. Mergem să vedem ce faci. Ne uităm la vița de vie, arată foarte bine aici. Arată foarte bine. Strugurii nu sunt crăpați, nu au culori de astea ciudate, adică puțin vineții, că zicem că avem un atac de mană. Făinarea, dacă era, se vedea pe deasupra, mana, dacă era, se vedea frunzele limonii, pete limonii și frunza ușor dată pe spate, așa. Atunci înseamnă că avem mană, ușor dată pe spate. Aici nu avem nimic. Ne uităm așa, în general, venim în partea asta la alta, aici avem altă situație. Vedeți, aici am avut o cultură de mărar și fiind mare mărarul până la recoltat, n-am putut să intrăm să vedem care e situația. N-am făcut nici tratamente prea mult la vița de vie. Și sunt curios să vedem cum se comportă vița de vie aici, în zona asta. Cred că ar fi posibil să dăm de ceva probleme, dar uitați aici, vedeți? Vedeți frunza asta? Nu mai arată prea bine. Ușor dată pe spate. Uitați și asta de aici și asta de aici. Ia să rupem una. Vedeți? S-a lăsat pe spate frunza un pic. Culoarea nu-i tocmai plăcută. Nu cred că e un atac de mană. Mai degrabă n-a avut lumină. Treaba este bună. Nu avem niciun atac. Dar ce se întâmplă? Noi nu mergem acum doar ca să constatăm și să luăm măsuri imediate cu tot ce trebuie făcut. Nu, constatăm să vedem care e factorul primordial. Dacă aveam, cum am spus eu acolo, frunzele ușor îndoite către partea în spate, să spunem așa, și gofrate, sau cu pete de limonii, înseamnă că avem de-a face cu un început de mană. Asta înseamnă că primul tratament care îl dăm acum este tratamentul pentru mană, cu substanțe stabilite pentru mană. O să vă dau eu pe ecran ce substanțe recomand eu pentru mana viței de vie. Dacă vedem că avem o pânză ca făina, ceva, ca o culoare a făinii, asta înseamnă făinare. Poate să fie pe frunză, dar și pe struguri. Și avem de face cu făinare. Și atunci, în funcție de ce simptome avem, ori facem un tratament pentru mană, ori pentru făinare, ori le cumulăm dacă situația e gravă. Dar dacă nu avem o situație clară, cu un dăunător sau cu o boală eminentă, nu venim acum și dăm cu bomba în vița de vie. Facem tratamente preventive în așa fel încât nu amestecăm toate substanțele odată, că nu avem urgență. Și facem tratamente preventive, un tratament îl facem pentru mană, la care mai adăugăm noi acolo și un acaricid, să spunem așa, și după aceea punem un aditiv, o să vă dau eu pe ecran, un aditiv și inclusiv un stimulator cu microelemente, cu aminoacizi, care să facă vița de vie să se simtă și ea bine, să nu simtă tratamentul pe care îl dăm noi împotriva bolilor și dăunătorilor. Următorul tratament, după 10 zile,
de la primul tratament pentru mană și cum am spus eu acolo, venim cu alt tratament pentru făinare și punem un insecticid și ce mai trebuie acolo, vă dau eu pe ecran. Deci, vedeți, împărțim în două cele substanțele, ca să nu le punem pe toate într-o găleată, pentru că ele ce se întâmplă? Sunt, într-adevăr, ele sunt compatibile, dar totuși unul la altul acolo mai anulează 1-2% din eficiența lor către boli și către dăunători. Și atunci împărțim în două tratamentele și să fim mai mulțumiți și noi și vița de vie. Bun, deci asta am spus așa. Facem o inspecție, stabilim tratamentele pe care vi le-am dat eu și mergem mai departe să vedem care e situația. Când ne uităm așa pe ansamblu, vedeți la distanță, rândul ăsta este curat, este palisat, adică toți ăsta stare puternici, coardele, să le spunem, care au struguri, s-au dirijat printre aceste sârme, vedeți, aici, sunt dirijate printre sârme sau s-a agățat pur și simplu singur aici și copile au fost rupți de la susțioarea frunzelor de aici, strugurii se văd clar, deci aici e treaba bună, aici s-a intrat și s-a făcut treabă. În partea asta la altă n-a mai reușit și a rămas cum a rămas, vedeți, avem coardele lăsate nedirijate, subțiorile sunt foarte groase, deci nu s-a făcut înlăturarea lor la timp, trebuia făcute la timp, adică în prima fază, când erau ierbacei, când erau foarte, foarte subțiri și la 10-15 cm, chiar 20, nu s-a îndepărtat, vom face asta acum, dar nu vom face ca în primăvară, atunci în mai. O să vedem cum facem noi ca să nu distrugem mugurile de iarnă, ăsta de aici. Vedeți, este un mugure aici, ăsta este mugurile de iarnă. De aici vor pleca lăstare în primăvară, lăstare care vor face struguri. Uitați, și aici, ăsta este mugurile de iarnă, vedeți? Ăsta de aici. Avem, uite aici, mult mai clar, vedeți? Ăsta e mugurile de iarnă, vedeți ce puternic este. El acum ce face? El diferențiază acum pentru anul următor, în primăvară. Ce diferențiază el? Ce face el? Ce gândește el? El gândește acum ca în primăvară să dea naștere la un lăstar, așa cum este ăsta acum, vedeți, ăsta de aici, un lăstar care la rândul lui să facă struguri. 1-2 struguri, vedeți? Deci să facă 1-2 struguri. Asta gândește el acum. Și dacă noi nu îl protejăm, acum acești muguri dispar și se vor muta undeva mai sus. Iar noi dacă lăsăm o coardă scurtă pentru un cep sau o cordiță de 4-5 ochi, nu avem acești muguri de iarnă, nu vom avea lăstare de producție. Deci asta este lucrarea care trebuie să facem acum. Dirijăm frumos printre sârme corzile care au struguri, da? Le dăm printre sârme și venim imediat după aceea stabiliți de unde sunt acei copili și eliminăm, cum am zis eu, eliminăm cu o foarfecă. Ia uitați aici ce copil puternic și aici avem mugurile de iarnă. Dacă eu rup cu mâna acum, cu siguranță voi distruge și acest mugure de iarnă. Așa că voi scurta de undeva de aici sau de aici, vedeți? Sau de aici, dar cel mai corect mai lăsăm un mugure în plus și nu afectează nici mugurile de iarnă. Uitați aici cât acoperi de mare. Ia uitați aici. Deci facem în așa fel încât dirijăm corzile printre sârmele pe care le-am pus noi încă de la ființarea viței de vie și eliminăm copilii în așa fel încât strugurii să nu fie aglomerați de acești copili sau de coarde care nu au rod. Coarda asta, vedeți? Cât e de mare. Mergem pe linia ei în jos, ne uităm de unde vine și găsim că e tocmai de undeva de aici, vine, vedeți, de aici, care nu are nici rod, nu are nimic. O eliminăm de aici, o scoatem afară să vedem. Ia uitați câtă coardă, are undeva la 3 metri, consumă sevă degeaba și blocăm și strugurii în cursul lor de evoluție, adică strugurii ce se întâmplă? Strugurii n-au voie să stea încălciți de acei copili, pentru că și copii la rândul lor formează niște elemente care vin săgați de ceilalți copii sau de sârmă. Și atunci se încurcă cu strugurii și la recoltare nu avem ce să recoltăm. Să rup strugurii la jumătate, cad boabele
și așa mai departe. Deci acei cârcei se formează pe lăstari care încurcă și struguri. Îi lăsăm la vedere. Ia uitați aici cum arată. Cât este de gros, de viguros, aproape cât coardă. Ăsta este copilul, da? Am spus că eliminăm, lăsăm să păstrăm, să protejăm mugurile de iarnă ăsta format și în continuare strugurii rămân formați aici, frunzele care se acopere, să-i umbrească. Deci asta facem noi în continuare pe toată linia asta. După ce am făcut această trecere fizică și dirijăm coardele frumos, eliminăm copiii care sunt eliminat, eventual ce au mai dat pe aici, de jos, pe cordon, dacă au mai dat și alte elemente, de alți lăstari care au pornit în creștere, dacă ne sunt de folos cumva, îi oprim, dacă nu, nu. De exemplu, vedeți aici, avem aici un ceph bătrânit, mai avem încă unul aici, nu-i foarte bătrân, dar distanța este de undeva de o foarfecă și ceva, e distanță foarte bună. Noi nu avem nevoie de acest lăstar. Îl eliminăm, lăsăm doar un ochi. În cazul în care aici apare o problemă, de aici pornește un nou lăstar care va forma un nou ceph la 2 ochi. Deci ne uităm și pe cordon să vedem ce evoluție are, ce lăstare avem acolo, dacă avem în plus, dacă avem carenți în ceph și mai formăm noi la anul alt ceph de acolo. După ce am făcut această lucrare, dirijăm tot ca lumea așa, venim și facem un tratament, cum am spus, primul tratament, după care urmează cel de-al doilea tratament. Cam asta a fost sprijinul meu pentru întrebarea dumneavoastră. Sper că vin în ajutor. Dacă mai e ceva, revin cu alte tutoriale. Dacă aveți neclarități, vin cu alte tutoriale la care să vă răspund și să vă ajut punctual. Până atunci, nu uitați, abonamentul la acest canal este gratuit și vă urez succes pe toată linia.